vedeți la acest episod o să ne jucăm Peta și o să vedeți ce tare o să cu două nivele. Deci, și deasupra ei intrăm aici terenul. și intrăm singuri. Da, foarte tare. Ca să poată ia de la spital, că e gard în gard cu spitalul. Să fie Deci locul de parcare. o să... Să se intre și din partea cu spitalul. Nu știu dacă vreau să-mi arăt fața, dar mai bine nu. Și hai să intrăm pe Peta. Dacă dai mingea aia afară, Să vedeți hai, dar după ea. Da, da. Acum intrăm pe Peta. S-o găsi cineva să dea un picior înapoi. Aia, La spital e mereu cineva. La spital mereu să te ia Mamă, ce creepy e. S-o găsi cineva cu picioare acolo. Ma. Paznicul. Că așa n-are ce face, să plictisește. Și O să angajeze dați un copil de like mingie. ca să vedem cum arată clipul. Hai să ne ducem la unul. Eu am intrat cu un om, cu niște oameni aici. Hai să jucăm. Eu. Și a început runda. O să... Hai nu, de ce? Bă, deci... Am găsit cheia. Am aici. Hai să ne... Mama, aici. Bă. La level 2. O să meargă puțin mai rapid, dar asta e. O să încercăm să scăpăm din casa lui Peta.